Așa este al doilea disc. Arătură de asta toamnă e un pic cam umed. Dacă era mai uscat, era mai bine. Și sper că s-a văzut ceva și pe filmare. Al doilea disc l-am dat cu treapta a doua de viteză pe mare. Primul disc l-am dat cu a întâia, al doilea disc l-am dat cu treapta a doua. Eu și al meu chinez până data viitoare vă salut. Și nu uitați, dacă vă place, un like sau un dislike. Fiecare ce vrea, după cum îl lasă inima. Salutare, numai bine!